canarii se adună, aroganțele sunt și ele pe măsură. Așa s-a întâmplat și noaptea trecută în cel mai fițos club din capitală. Ultima aroganță vine de la un milionar din Turcia. Dacă tot aruncă milioanele pe bandă rulantă, au crescut și pretențiile. Milionarul a comandat 10 de sticle de șampanie în valoare de sute de mii de euro și a cerut ca lumea să știe cine e el și de unde vine. Bărbatul a vrut ca băutura să-i fie adusă în frunte cu steagul țării sale, dar și pe imnul Turciei. După ce șampania a fost adusă la masa milionarilor, petrecerea a continuat până în zori. Fetele de bani gata și craii de dorobanți nu puteau lipsi de la un asemenea bairam. Printre aceștia s-au numărat Daniela Crudu, Codin Maticiuc și frumoasa Misalina.